bine v-am regăsit la un nou videoclip de car parking. Aici cu un Rolls Royce. Nu prea știu să zic. Hai, uite ce mașină am. Cred că așa vi le-am arătat. Uite, asta e cea mai nouă mașina mea. Asta e tare. Da, și nu mi-ați scris în comentarii dacă s-o vând pe asta. Frate, mi-a modificat el pe aici, că curâtul ăsta m-a modificat. Da, acum eu o să joc cu bestiuța asta. Nu, eu știu acum. Stai că am băgat la level. Stai, ce-am văzut aici? Am trecut de ăla oare? A, nu, mi s-a părut, știi? Stop. Jucăm aici frumos, bam, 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 bam. Frații mei, sper să mă auzi și eu pe video, că dacă nu va trebui să fac altul și nu chiar aș vrea să fac altul. Asta e. O vindem, ziceți în comentarii dacă se vindem asta sau aia neagră. Aia de mafia, Mercedesul ăla. Mi-mi plac Mercedesurile. Cele mai care cine nu cunoaște care îmi plac ăsta BMW, Audi și Mercedes. Cele mai mult îmi place, cel mai mult care îmi place mie. Prinde pisicuța asta, prinde. N-ai ce să zici, Mă bag în sen. Ia, conducem de la volan, n-am condus niciodată de la volan cu asta. Ce volan are! Asta, credeți-mă, n-am cumpărat-o, mi-a dat-o un copil sau om sau ce-o mi-a dat-o mie. Asta n-am cumpărat-o, au avut altă culoare, bine, n-a fost albastru, a fost un verde de ăla și na. Știți? Ăsta e cu mărțan. Ce fain! Asta mi-a dat un copil cadou. Două mașini. Două. Uite bă ce fain are volanul ăsta. Și de piele, tot în piele. Ia cât cere. Să nu zici că se dă la cara. Cât cere pe ele? Stai. Bă, frații mei, s-o vând, să nu o vând, o bag la 1 milion, la 2, la cât s-o bani. Ziceți în comentarii. Că nici nu aș vrea să o vând. 800.000, au costat 45.000. Ce fain e mașina asta. Nu știu, hai să scriu ceva aici. Bă, ăsta cu ce-o fi el. Caut aici. Frații, asta funcționează, na. Nu trebuia să bag pe 100 aici. Că na. Asta face driftul, bă, uite, limu. Nici nu mai știu să zic, limuzin, sau cum vreau, nu știu să zic. Hai să spun. Ce, bă, fratele meu, pe bune. Ne-am accidentat pe iară. Da, nu e nicio parte de server. Dacă era o fată, zicea eu și na. Da, și eu știu să și conduc, frații mei, știu, mamă. Deja de 3 minute 55 și păi nu mai am buzin. Trebuie să fac mamă, dar nu mai am. N-am bani. Ce fac acum? Ies, ha? Ies de pe server, că n-am ce să fac. N-am bani mulți. Că am cumpărat o mașină și frații mei că n-am. Așa e deja. Au, ce faină! Hai să îi schimbăm culoarea, că m-am plictisit deja de albastru ăsta, așa. Am un albastru închis. Să-i dă verde înapoi. Nici nu m-am gândit la negru.
Dar negru arată cam ciudat. Dar stai, fai și negru, adică, da, alb oare putem? Asta e, nu. Negru așa, o las neagră, frații mei. Hai, asta e verde. Lasă, o las așa, frații mei, știi ce zic? E neagră, e ca lumea, ce vrei, ca un șmecher. Da, frații mei. Oare cum e single player? Nici nu știu. Băi, prost. Mamă! 11.445. Player 10 conexiuni. M-a băgat cu player 10 ăla. Ce credea că e Ioana. Uite ce prost mis, bă, uite ce prost mis. Hai că da. Stai, și-am vrut să scriu. Există deci, stai, banda, egal. Înțeleg ideea, am văzut să scriu acolo. Să mor tu. Băi! Să mor. Ia că nu mai descoperă. Am blocat-o. Ca să n-a. Gami. Foarte. Bă, lasă. Hai mă, dă tu jos. Dar nu mai pot să dau jos, fii atent numai. Cred că mă ajută Gami. Bă, cine mă? Frații mei, cine mă? Bă, acum nu vreau să ies după server. Uite, bă, că ne-am răsturnat toți. Stai că poate încerc să am blocat mașina. Iar îmi bagă reclame. Cine este? Dar cine-mi dă și mie mașina jos? Fraților, și cam atât cu acest episod. Cam atât și cu acest episod. Nu uitați de like, subscribe, să dați pe clopoțel. Pa, v-am pupat. Stați, ați capăt cu ceva greșit.